Bună ziua și bine ați venit la primul episod din Minecraft Survival. Eu sunt Blue Elf. Azi îmi face primul episod care sper că va merge. Scuzați dacă o să fie un pic plictisitor episodul. Dacă vreți să fac mai ceva așa, scrieți la comentarii. Dacă vreți să mai adaug pe cineva, mă rog, scrieți că eu voi încerca din răsputeri să aduc pe cineva. Dacă nu aveți Minecraft sau vreți niște moduri, o să vă dau eu niște site-uri. Pentru Skype adăugați, mă căutați Duca pe Gabi 1 și mă găsiți Blue Elf. Blue Wolves, mă rog, nu contează. Poza mea este aceasta. Este un pic amplificat. Să-mi o schimb, că nu prea-mi place. Eu am Optifine-ul băgat. Dacă aveți ceva împotrivă, îmi spuneți, îl scot. Șterg moduri, n-am băgat în PC, mi-am șters pe toate. Mă rog, aveam câteva, dar mi le-am șters. N-am acces la comenzi, dar mă rog, cum nu o să-mi dau game-ul, dar chiar o să fac ceva ca să am acces la comenzi. Mă rog, zice un bug ca să pot să fac chestia asta, dar nu merge cu game mode, nu merge cu nicio altă comandă, știu doar cu spawn word-ul, știu eu cel puțin, și na. Ce facem? Probabil să se pare ciudat că tot mă plimb sus jos. Să nu credeți că am folosit măcar un pic game mode 1, că eu nu sunt din ala care mă rog, am fost. Am pus un pariu cu prietenii cândva pe celălalt canal. Dacă știți CMC Boss, dacă sunteți abonați, să-ți dați subscribe și la mine. Stai. Nervează iar pe asta.
două bucăți de lemn. Aștept că nu mi-a fost topor. Că am nevoie neapărat. De crafting table. Scuze dacă auzi niște vorbe, dar este cineva la mine acasă și n-am ce face. Sincer știu că e super plictisitor și eu mă plictisesc să stau așa și nu nimeni. La episodul 2 va fi cineva, sper că va putea, că acum vorbește cu un fraier. Nu dați subscribe, nici nu vă abonați la el, o să vă spun. Canalul lui este cel mai prost om din lume. La el flood înseamnă să mă scoată de pe un server de Hamaki, dacă știți ce e Hamaki. E prost, nu știe nimic, nici să joace Minecraft. Atâta știe să fure lucruri de la ceilalți. Să fure coduri, atâta știe. O să vă permitem și câteva moduri de switchbot-uri, de toate. Switchbot-uri pe metinuri, mă rog. Contează. Dacă știți canalul meu prieten Sebi Extreme, dați subscribe, e chiar cel mai bun, cel mai tare. Și canalul celălalt prieten care o să-l bag la episodul următor. Geobosită, mi se pare că era canalul, cum se chema el. Nu mai știu. Să vă dau numele de la clipurile mai editate. Scuzați dacă nu vă place ce fac eu pe aici, dar nu prea îmi face. Am ce face în episodul ăsta. Fac și episod de Skyblock. Marcă pe multiplayer pentru că nu o să-mi iau o mapă de Skyblock sau așa ceva. Dacă vreți să intrați cu mine pe un server, ar tot făcut de mine, scrieți comentarii. Orice vreți să adaug la canal, orice vreți puteți să-mi dați. Eu voi încerca să fac. Stă în putere. Și acesta a fost primul episod. Sper că v-a plăcut. Dați un subscribe, un like. La revedere!